Bună, dragii mei! Am tot vorbit despre cursuri de dezvoltare personală și cursuri de formare profesională. Între cele două există o legătură foarte strânsă, pentru că, în general, atunci când plecăm la un drum profesional, trebuie să avem cât de cât și resurse personale. Cursurile de dezvoltare personală te aliniază la linia de decolare, iar cursurile de formare profesională îți pune la dispoziție toate procedurile pentru o decolare corectă, perfectă, care să te ducă undeva la o anumită altitudine. Cu acest Magnum galben am decolat eu și a fost o decolare perfectă. Altitudinea încă e ok,